Trebuie să primesc legătură directă cu domnul general Friesner. Domnule capitan, trebuie să așteptați. Domnul general este împreună cu un trimis special al OKV-ului. Nu avem mii de 22 nopți. Dragul meu, Rudy, acum putem vorbi ca între prieteni. După 10 zile, de când am cerut permisiunea OKV-ului să mă retrag pe malul drept al Prutului, veniți și îmi spuneți că sunteți de acord cu această retragere și mi-a indicat și direcția. Ce crede Guderian? Că rușii au stat pe loc, frontul a fost rupt, diviziile noastre sunt hărțuite, iar românii nu vor să lupte. Pe ziua de 20 august, Dolbuchin și Malinovski au început o ofensivă pe care nu o pot opri decât pe linia Nămăloasa, Focșani, Brăila și cu o singură condiție. Că Antonescu să-mi dea diviziile lui de rezervă pe care mi le-a promis. Ce v-a promis Antonescu? Vorbe. Circulă fel și fel de zvonuri privind situația din România. Am dus la București. Într-adevăr, situația militar și politică a României e nesigură. Iar eu trebuie să țin un front, al cărui spate trebuie să fie solid. Am făcut două rapoarte, unul Führerului și celul al lui Ribbentrop. Și n-am primit niciun răspuns. Voi cei la Rastenburg, dați mai multă încredere lui Killinger și diplomaților lui de la București. Azi mă întâlnesc cu mareșalul Antonescu. Am să-i dau de înțeles că am luat în considerare un armistițiu, care să ne permită însă retragerea grupului de armate spre patrie. Odihniți-vă și veți deveni mai optimist. A răsărit soarele. Alexandru, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în veci veciul amin, cea curată și cea nevinovată fecioară pe care ai... Săracul, dacă ar mai fi apucat câteva zile... Și ce de decorații tu? Uite, i-a mai dat una mai mare post-mortem. Mare. Oricum asta lasă rece pe bietul om. Au să ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului, robului Dumnezeu, Alexandru Bulorida, pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie. Ce cauză ești aici? Cauza lui s-a părit cu fiul. Ai scurpat, te-ai dorit viață militară. Însuți, Doamne, odihnește... Domnule general, sunt de la ziarul Ecou. Nu e momentul. Dacă îmi permiteți, vă aștept. Poate îmi spuneți ceva despre situația frontului. Solicitați mareșalului o conferință de presă. Cunoaște situația frontului la fel de bine ca noi. Atunci ceva despre defunct dumneavoastră ca șef al misiunii militare germane din România pentru armata aerului și care l-ați prezis. Am mai spus. Nu e momentul. Domnule general, să știți că ziarul nostru... E impertinent. Dar nu răceți, mă, de afară. Să fac o poză pe marginea mormântului și dumneavoastră îmi spuneți... O frază, trei cuvinte în loc de legendă. O viață utilă e o moarte amânată. Ești mulțumit? Pare a frază la Goethe. O viață inutilă e ca o moarte prematură. Vă mulțumesc. Domnule Pătrășcanu, spuneți-mi, cum ați ajuns dumneavoastră un comunist? În cercul palatului. Cine v-a ajutat? Eu sunt văr primar cu Ulea care lucrează acolo. El m-a ajutat foarte mult. Ei cu ale lor, noi cu ale noastre și acum iată-ne în aceeași oală. Da, dar nu pentru multă vreme. Trăim un moment istoric și nu avem dreptul să-l pierdem. Cine acționează acum, pune mâna pe putere. Domnule Bodnăraș,
Se zvonește că la Cernăuți sovieticii pregătesc un guvern comunist. Știi ceva de asta? Am auzit ceva, dar n-am confirmarea. Există trei variante. 1. Împreună cu regele încheiem armistițiul, înainte de bătălia de pe Siret, varianta care ne avantajează pe noi, cei de aici din țară. 2. Armistițiul nu se încheie. Rușii rup frontul și ocupă Bucureștiul. Varianta care avantajează guvernul de la Cernăuți. Și 3. Armistițiul îl încheie Antonescu și atunci cu greu vom mai putea ridica capul. Că după amiază ești așteptat la palat. Bine, mulțumesc. Semn bun. Nu, pe aici. Te cam lași așteptat. Cu libertatea mea de mișcare... Să trăiți, majestate. Bună ziua, domnule Pătrășcanu. Vă rog să mă iertați, domnilor. Continuă, domnule general Sănătescu. Majestatea voastră a fost informată cu privire la planul existent pentru asigurarea ordinii publice în caz de tulburări. Totul va depinde sire de factorul surpriză. În extremis se va putea conta pe permisionarii retrași de Antonescu de pe front. Sunt sigur că vor răspunde la primul apel. Ce vă spuneam? Și-a pregătit și funia cu care poate fi spânzurat. Baroane, te-am rugat. Deocamdată mareșalul vrea să se ocupe personal de frontul Moldovei. Schimbă strategii, face noi numiri. Mă rog, el e comandantul armatei. Domnule general Vasiliu Rășcanu, conform Constituției, capul armatei nu poate fi decât majestatea sa? Care Constituție, domnule Brătianu? Că suntem în plină dictatură. Asta vroiam să știți. Că la ora asta mareșalul Antonescu se află la comandamentul generalului Frisner din Slănicul Moldovei, unde stabilește planul de luptă. Nu avem decât o soluție. Să-l chemăm aici. Conform planului, trupelii germane se retrag pe linia Siretului, acoperind astfel spatele celor 20 de divizii românești, care trebuiau să reziste măcar 2-3 zile. Am crezut că pe teritoriul propriei țări, armata română va lupta cu mai multă convingere. Din motivă, ofițerii refuză lupta, iar Iașiul a căzut fără niciun fel de rezistență. Am făcut o analiză a situației frontului cu toți comandanții. Am fost informat că ați vorbit generalului dumneavoastră de trădare, de curte marțială, dar a scârșit spunându-le: dacă acum vă gândiți la o soluție politică, aceasta e de competența mea și nu a dumneavoastră să o am în vedere. Sunteți bine informat. Confirmându-le această posibilitate, i-au intrat și mai mult în panică, nefiind dispuși să moară sau să cadă prizonieri în ultimele zile ale războiului. Îmi permit să vă spun, domnule mareșal, că dumneavoastră trebuie să vă temeți mai mult de generalii dumneavoastră decât de politicienii de la București. Domnule Maniu, dumneavoastră îl cunoașteți pe mareșal mai bine decât mine. Chiar credeți că angajamentul față de Hitler l-ar putea reține în semnarea armistițiului? Într-adevăr, majestate, dintre toți cei de față, eu îl cunosc cel mai profund. Tocmai de aceea am ținut ca el să semneze armistițiu. El a vârât țara în războiul ăsta, apoi el s-o scoată. Și totuși, mareșalul insistă să-l anunțe pe Hitler înainte de a încheia armistițiul. Așa se iese dintr-un război? Dintr-un război se iese greu, atunci când victoria nu ți aparține, majestate. I-am scris zeci de scrisori și memorii lui Antonescu din momentul în care s-a angajat alături de Hitler dincolo de eliberarea Basarabiei și a Bucovinei de Nord. I-am spus-o: pentru Dumnezeu, nu face asta! Și el a făcut-o. Și domnul Brătianu i-a scris scrisori. Totuși, e de datoria mea să mai încerc o dată. Mâine voi fi la el, majestate. Dacă nu scăpați acum de el, majestate, veți rămâne mai departe în umbră, în timp ce el va trece alături de aliați. A stat alături de Hitler și de Mussolini. Veți face dintr-un om sfârșit un om și mai puternic și mai primejdios. Dacă îi cedăm și acest rol, nu mai scăpăm de el niciodată. Trebuie eliminat. Sunteți tineri, sânge fierbinte și sete de putere. Dar nu vă condamn pentru asta. Toți vrem o schimbare, majestate.
Mai întâi de toate o vrea poporul, excelență. În chestiunea asta se înfrățesc apa cu focul și diavolul cu bunul Dumnezeu. Iată eu, fruntaș al național țărăniștilor, m-am întâlnit de 4 ori cu domnul Pătrășcanu, lider comunist. De 5 ori, excelență. Toate pentru mine memorabile. Mulțumim, dragă domnule, numai puțin pentru mine. Cu toate că s-ar putea să plătim cândva. Dacă ține să săriți pe Antonescu, eu totuși aș vrea să mai stau o dată de vorbă cu el. Poate răspunde la propunerile venite de la Stockholm. Aveți în vedere povestea cu doamna Kolontai, ambasadarea sovieticilor? Sau cu un posibil armistițiu încheiat de Antonescu? Nu e chiar o poveste, domnule Titel Petrescu. Am folosit și eu canalul acela. E clar că anglo-americanii lasă toată inițiativa sovieticilor în ceea ce privește România. Preferatul aliaților în ceea ce privește semnarea armistițiului, în afară de mine, bineînțeles, este Antonescu, domnilor și majestate. Da, da. De ce? Pentru că el este șeful guvernului, el este șeful armatei și el îi cunoaște cel mai bine pe nemți. Deci, el poate asigura transformarea cu minimum de riscuri. Și mai e ceva, domnilor. Antonescu este singura persoană din țara asta pe care Hitler o respectă. Vom dovedi că nu e așa. Prima întâlnire pe care am avut-o cu Führerul, acesta mi-a spus: contez pe dumneavoastră, contați pe mine. A dovedit-o în 1941 cu ocazia rebeliunii legionare. Încrederea mă măgulește și obligă. În legătură cu ofițerii români, domnule general, în 1939 dumneavoastră ați împărțit Polonia în 2 cu rușii, iar în 1940 ați dat Basarabia lui Stalin și Transilvania ungurilor. În această situație, pentru ce? Ofițerul român căruia dumneavoastră îi reproșați lipsa de atașament la cauza germană, pentru ce ar trebui să-și trimită trupa la moarte într-un război care este pierdut? Cum ar motiva în conștiința lor un astfel de gest? Eu înțeleg să rămân fidel angajamentelor luate. Asta nu înseamnă că nu trebuie să-mi prevăd și posibilitatea încheierii unei armistiții cu rușii pentru a-mi salva țara de la un dezastru. Acest lucru mă depășește. Dar vă reamintesc că Germania nu s-a opus tratativelor duse de von Mannerheim în Finlanda pentru armistițiu. Oricum, oprind ofensiva sovietică, veți discuta altfel cu ei și noi avem timp să ne retragem. Eu, ca militar, nu pot să vă doresc decât să găsiți pacea, fără să vă pierdeți onoarea. În legătură cu uneltirile politice la care ați făcut aluzie, vreau să vă spun că sunt foarte sigur că în țara mea nu am de cine mă teme. Și ce facem dacă mareșalul refuză? Ca alternativă, noi ne-am gândit să dorim un guvern militar. Scuză-mă, domnule, am auzit că ai cerut justiția. Te înțeleg, vrei să salvezi tovarășii. Dacă insistați, suntem de acord cu civilii în guvern, dar fără portofolii, majestate. Excelență, o răsturnare implică o amnistie politică. Am prevăzut totul. Avem și o proclamație către țară. Am să studiez. Am schițat și eu una, majestate. Mă voi gândi. Iar în privința civililor în guvern, noi insistăm. Tovarășii dumneavoastră sau rușii? Domnilor, vă mulțumesc. Majestate, dacă îmi permiteți. Da. Știți, măcar în regulile conspirației mai avem și noi ceva experiență. Începând de azi până sâmbătă 26, toți cei implicați trebuie să se dea la fund. Nu e un termen protocolar, dar... De acord. Domnilor, ați auzit. La fund. Dacă regele a spus la fund, atunci să-l bem până la fund. Să fie într-un ceas bun, majestate. Ah, dar sunteți imposibil, dragă. Credeam că-i faceți complimente ca oricărei femei frumoase. Dar încotro te întorci și numai politic auzi. Ce-ar fi să dansăm o congă? Da, o congă! Sărmanul vogorii de cu ambele picioare smulse. Nici nu i l-au mai găsit. Oribil.
Știi cât de mult îi plăcea să danseze. A fost o înmormântare excepțională. Poți să regreți că n-ai văzut. Tu, Ruxandra, e o natură fericită. Treci de la congă la mormântare. Bine că poți. Ce vrei să facem, dragă? A la ghea. Cum a la ghea? Congă! Hai să plânem! Nu, domnilor, am spus că ucid dacă mai aud politică. Domnule Moroșan, da. Nata, ai auzit ce se pune soldaților americani în raniță? Nu? Cum nu? Nu! O femeie din cauciuc înflabil. Vieții băieți, îmi închipui ce inhibați sunt. Și ei vor să vină aici cu guma lor de mestecat. Domnule Ruxandra, mi-e teamă că o să vină alții. Cu balalaice și fără gumă de mestecat. Da? Crezi că or să vină cu balalaice? Vai, ce romantic! E bine, dă-te la pian și cântă o ciciorne. Aaa, bună idee! Gicule, unde-i majestatea sa? Ce e Mircea? Majestate, doctorul Cârste a surprins o convorbire telefonică a unui ofițer care stă la el la Sinaia și care lucrează la cabinetul mareșalului. Se pare că mareșalul vrea să se întoarcă pe front pe 23 august, stabilindu-și cartierul general la Sighișoara. S-au hotărât să lupte alături de nemți cu orice risc. Gicule, poți să o scoți? Mai multe lucruri nu putut. Gicule! Urmă. Gicule, spune lui Bălă să pregătească armele. Plecăm la vânătoare. Am înțeles, majestate. Am înțeles, majestate, îi voi convoca pe toți. Mi s-a transmis că mareșalul s-a reîntoarce pe 23 pe front pentru a prelua comanda trupelor. Ce știți? Am aflat și eu de la Ștefle. Ai grijă, domnule general Sănătescu. Diseară sunt la București. Îi mobilizez pe toți, mai ales bătrânii. Am înțeles, majestate. Am făcut destul de gălăgie. Să mergem. Da. Ai Schröder, știați că regele dumneavoastră a vânat azi la Scroviștea? Știam. Dar că în loc să se întoarcă la Sinaia, se îndreaptă spre București. Domnule Schröder, majestatea sa este suveran în țara lui. Suveran, suveran, dar văd că nici cabinetul mareșalului nu știe exact ce face și văd că nici dumneavoastră. Credeți că are de gând să rămână în capitală? Rămâne unde îi place. Nu văd ce ne liniștește ambasada Germaniei. Noi am colaborat excelent până acum. Dar se petrec fapte care am impresia că vă scapă de sub control. Și vrea să le controleze ambasada Germaniei? Nu și-ar permite-o decât in extremis. Atunci să nu-și permită. În numele vechii noastre colaborări. Good. Good. Auf Wiederhören.
Domnilor, situația nu este catastrofală, dar ar putea să devină. Deocamdată am separat trupele noastre de cele germane. Consiliu, l-ai confirmat? Numai miniștri militari, așa a spus. Exact. De la Sokol, nimic? Nimic. Nici de la Cairo, nici de la Roma. În schimb, așteaptă Clodius. Clodius? Cam ce vrea? Restanțe de la petrol. Poate și ceva bani. Domnule ministru Pantazi. Domnule mareșal? Te rog, primește-l dumneata și fă-l să înțeleagă că suntem obligați să încheiem un armistițiu cu aliații. Pe urmă o să-l primesc și eu. Am înțeles. Altceva? Mihalache, în numele lui Maniu, dorește ca să seară. Îl voi primi în seara asta, după Clodius. Și palatul? Vedem noi mâine. Generalul Hansen, atașatul militar al Germaniei la București. Nu prea sunteți în formă, Herr Doctor. L-am văzut astăzi după amiază pe mareșalul Antonescu și mi s-a părut destul de dezamăgit de vizita pe care a făcut-o pe front. Vă îndoiți de sentimentele mareșalului? Nu, n-aș spune asta. Antonescu rămâne fidel promisiunilor făcute Führerului, dar starea lucrurilor e din ce în ce mai proastă. Și mâine eu trebuie să obțin, din punct de vedere economic, un mare efort din partea României. Prozit. Sper că nu veți uita. Împrumutul este foarte necesar trupelor noastre din țară. Au trecut 3 luni de când nu și-a mai luat o soldă întreagă. Domnule general, aceasta e un fleac pe lista pe care trebuie să o impune mareșalului. Totuși rămân la convingerea mea că o ocupare totală a României ar rezolva incomparabil toate problemele economice. Ca să nu spun de nesiguranța ce domnește în țara asta. Kaserne vor dem großen Tor stand eine Laterne und steht sie noch davor. So Agon. Wollen wir uns da wieder sehen bei der Laterne. M-am gândit că trebuie să vă informez imediat. Omul palatului împreună cu șeful cabinetului militar al mareșalului au avut o discuție ciudată pe lac. La ora asta? Da, la ora asta. Și eu m-am iat. Apoi a pornit Glon spre București. Este cert că i s-a comunicat ceva esențial. Omul nostru Igor îmi spune că... Domnul mareșal are o agendă supraîncărcată pentru azi. Consiliul strâns de ministri, primirea lui Clodius, a domnului Brătianu. Sunteți cel noastră trisa de audiențe. Așteptăm la locul știut. Într-o jumătate de oră stă acolo. Bine, am înțeles să trăiți. Se pare că Maniu, Brătianu și ceilalți șef de partide l-au convins pe rege să facă un guvern de coaliție, sub comanda mareșalului, pentru semnarea armistițiului. Ce era una asta? Ionele, gândește-te. Propunerea nu era. Regele nu trebuie să se amestece în politică. Azi politica o fac eu. Și vreau ca el să nu fie angajat cu nimic. Cât despre domnii politicieni, aștept un răspuns de la Maniu și Brătianu chiar în această dimineață. De ce iarăși tu singur să-ți iei întreaga răspundere? Lăsați-mă în pace că știu eu ce am de făcut. Intră!
Nimic de la Stockholm? Nimic. Vezi? Și-ți promisesem că azi fac pace. Numai că pentru încheierea unei păci trebuie cel puțin doi, ca în dragoste. Bună ziua. Nu-l putem lăsa să ne scape. Pe 26 nu va mai fi aici. Nu te aud, vorbește mai tare. Zic! Azi sau niciodată, atât îl mai avem în mână. Sire, îl miros, îl dibui, îl știu. Nu degeaba ne suntem unul altuia la fel de antipatici. Dacă se duce pe front, ăsta va avea ambiții și ne duce în catastrofă. Își închipe că poate să-i oprească pe ruși. Mă înțelegeți, pe ruși, până când îi vor aproba toate condițiile. Sire, chemați-l la palat și pe el și pe ei că-și arestați. N-avem de ales. Dar am hotărât cu toții altfel. Dar întoarcerea lui pe front dă totul peste cap. Sire, decideți, ori, ori. Și de ceilalți cum dăm? Care ceilalți? Regele decide. Bine. Chemați-l la palat. Acționați prin Nică. Dămneață. Să trăiți. A început ședința? Acum un sfert de ceas, domnul mareșal, a început ședința. Verificat. Domnul mareșal se întoarce să-l palmează pe front și a pregătit deja bagajele. Probabil că asta au discutat cei doi pe loc. S-a luat legătura cu palatul? Da. Domnul mareșal a cerut o audiență pentru ora 16. Cine este vecinul? Ionescu, la cheul. Nu e Brătianu? Ba da. Bună ziua. Bună ziua. Ai dreptate. Ca a fost guvernator al Transnistriei, n-ai cum să scapi. Puținele valori istorice rusești, recuperate după ce sovieticii au evacuat Transnistria, au fost puse la adăpost în eventualitatea restituirilor. Măcar să se fi purtat rușii la fel cu tezaurul românesc. Le-am dat o pauză de țigară. Vă ascult, domnule Brătianu. Domnule mareșal, în aceste momente, mai mult ca oricând, țara își îndreaptă privirile către cei de la care așteaptă salvare. Adică? Adică spre domnia voastră, spre noi, spre palat. Altfel există riscul ca Partidul Comunist să pună mâna pe putere. Am mandat și din partea domnului Iuliu Maniu să vă asigur că semnând armistițiul, noi vă stăm piezași. Adică? Adică garanții. Toate responsabilitățile decurgând din consecințele acestui act ne-ar reveni deopotrivă tuturor. Perfect, domnule Brătianu. Dar vreau să vă luați și dumneavoastră răspunderea printr-un act scris. Dacă avem înțelegerea dumneavoastră, la orele 15 voi fi aici cu acest document scris. Încă ceva. La insistențele palatului l-am pus pe domnul vicepreședinte al Consiliului de Ministri să anunțe că la orele 16 voi avea o întâlnire cu tânărul nostru rege. Vă rog să fiți punctual. Fără actul acesta, întâlnirea mea la palat devine inutilă. Iar eu n-am timp de pierdut. Vă mulțumesc. Iarăși vă amânați, nu-i așa? Le-am dat termen orele 15. Credeți? Un astfel de document ar putea să constituie o probă la un act de înaltă trădare și vor fi executați. Trebuie odată să riște și dumnealor ceva. Nu? Să mergem. Să ții minte, dragă. În politică, graba este vecină cu sinuciderea. Dumneata, domnule profesor, ești un istoric cunoscut, dar numele te obligă la atitudini politice concludente. Tradiție familială, domnule președinte. Da, dumneavoastră, brătienii, aveți o mare chemare, dar uneori vă dovediți sentimentali, iar sentimentul și politica... Cred că totuși trebuia să-i fi dus scrisoarea promisă mareșalului. Vezi, îți faci reproșuri. Inutil. Ceea ce avea de făcut mareșalul trebuia să facă și fără scrisoarea noastră. Dacă sunt de la palat, nu sunt aici. Eu respect consemnul cu care am convenit. Mă rog, știi tu ce să le spun. Cine? Ghica, domnule Copos. Bună ziua, domnule Ghica. Bună ziua. Inutil. Absolut inutil să mai insistați. Opinia dânsului a exprimat-o majestății sale.
Bine, atunci te rog, transmite domnului Maniu din partea majestății sale. Mâine dimineață la ora 5, la palat. Am să-i transmit. Bună ziua. Salut. Cine a fost, dragă? Iorgo Ghica, prefectul palatului. Insistă să preluați guvernul. Se pare că... Vezi, zici se pare că... În politică nu poți lua hotărâri bazate pe incertitudini. Vor să mergeți astăzi la palat. Ca să preiau guvernul și să accept condițiile propuse de ruși. Nu, nu, dragă. Nu-mi pot lega numele de frontierele impuse de la Moscova. Știu că cei de la palat sunt puși pe o pripeală juvenilă. Și dacă se întâmplă ce presupun eu, s-ar putea ca totul să se termine cu o catastrofă. Dar noi nu contăm, ci țara. Numai țara. Bună dimineața! Te așteptăm. Am primit un telefon la mareșal care ne roagă să amânăm întâlnirea pentru după amiază. Avem deci timp să stabilim împreună cum trebuiesc formulate cererile și să găsim soluția cea mai potrivită, ca să obținem maximul. Am stat aseară de vorbă cu generalul Hansen, care mi-a dat unele îndrumări. Da, dragul meu, dar trebuie să-ți reamintesc că Erik Hansen este prieten cu Ion Antonescu. El este omul care a dat ordin trupelor germane să-l ajute în timpul rebeliunii legionare. La rândul lui, mareșalul a intervenit pe lângă Führer să-l recheme de pe front, pe postul pe care îl ocupă. Ți-a povestit asta? Generalul e un adevărat gentleman. Da, desigur. Domnule mareșal, a venit domnul Brătianu. Să intre. Poftiți, domnule Brătianu. Domnule mareșal, domnule ministru, îmi pare rău, dar ne-am găsit. Nu, domnule Brătianu. Dumneata urma să-mi aduci adeziunea scrisă înainte de audiența mea la rege, unde trebuia să ajung cu hotărârea luată. Adică să-i pot confirma că, dat fiind faptul că unirea politică internă s-a realizat, pot începe tratativele de pace. N-ați putea conta doar pe cuvântul lor? M-am săturat de vorbe goale, domnule Brătianu. Mi se reproșează că n-aș vrea să ies din război, din cauza promisiunilor făcute lui Hitler. Dacă mi-ai fi adus scrisoarea, anunțam chiar azi Germania de ieșirea noastră din război. La revedere. La revedere. Nu vă necăjiți. Am un avion gata pregătit. Pot pleca oricând la Ankara. Te duci singur la palat. Dacă ne angajam la armistițiu cu toții, mă duceam să informez pe rege. Așa? Nu-mi rămâne de făcut decât să-mi conving ofițerii de pe front că stoparea ofensivei rusești obligă Moscova să ne respecte și să încheiem un armistițiu onorabil. Noi vom fi aici cu echipa majestate, iar majestatea voastră împreună cu cei doi Antonești și cu domnul general Sănătescu în cabinet. Ușa rămâne întredeschisă. Când veți ridica tonul și veți spune... Cum? Sunteți destituit. Restul lăsați pe noi. Îi vom închide în camera safe de sus. Pereți metalici, ușă blindat. Domnilor, să fim înțeleși. Asta rămâne ultima soluție. Absolut ultima. Când toate celelalte căi vor fi epuizate. Țire? O cablogramă de pe front de la colonelul Dragomir din comandamentul armatei a patra. Deși mi-a fost adresată mie, vă prezint. Dacă nu primim în cursul zilei de astăzi instrucțiuni scrise, ne vom lua dezlegarea să acționăm cum credem de cuvință. Este cazul să rezolvați. Puteți conta pe absoluta noastră credință românească. Nu-mi place tonul. Sună ca un ultimatum. Ca un pronunciament, sire. Ce veți să fac cu oamenii? Sunt urmăriți de tancuri rusești? Să nu uite că sunt soldați. Cheamă-l pe Bâlă. Aici nu s-a mai umblat de la cutremur din 40. Ajută-mă!
va spune ce ai de făcut. Asta e cheia. Ai trei încuietori. Una, două, trei. De aici se închide. Ai grijă de ea, nu dai la nimeni. Am înțeles, majestate. Ionescu, ce se întâmplă acolo? Domnul Mareșal a renunțat la audiență. A trimis pe domnul Mihai Antonescu să-l scuze în fața regelui. Bine. Eu mă duc la birou, mă sun acolo dacă se întâmplă ceva. Am înțeles. Vine Doarică, îl aduce Emilian Enescu. Sire. Domnule prim-ministru. Am o misiune ingrată. Știu ce mă așteaptă. Cade capul aducătorului de vești proaste. Mareșalul nu poate da curs audienții solicitate. Vă rog să-l scuzați. Comiteți o confuzie, domnule profesor. Mareșalul a fost convocat. Nu i s-a acordat o audiență. Iar la o convocare a regelui se răspunde necondiționat. Dacă majestatea voastră mi-ar acorda o audiență strict particulară, vreau să spun între patru ochi. Da. Luați loc. Ascult, domnule profesor. Mareșalul nu vrea să vă implice într-o problemă pe care vrea să o rezolve singur. Nu va veni la palat. Eu am o soluție de urgență. Vreau să știți primul că demersurile din Ankara se anunță fructoase. Dacă aș avea onoarea să primesc în alta misiune regală de a mă deplasa acolo. Unde? La Ankara. Când? Acum. Cu ce? Am un avion, totul e pregătit. Plus în alta împuternicire regală pe care nu trebuie decât să o semnați. Și mareșalul Antonescu știe? E o inițiativă proprie. Nu, nu știe. M-ați fost profesor de drept roman. Știți cum se cheamă asta în limbaj juridic? Majestate, nu m-ați înțeles bine. Domnule profesor, protocolul impune în astfel de situații formula Majestate, scuzați-mă, nu m-am exprimat eu bine. Domnule general Sănătescu, sună-l pe mareșal și fă-l să vină aici. Acum. Alo? Tu ești Davidescule? Aici generalul Sănătescu. Dă-mi-l pe domnul mareșal la telefon. E ceva urgent. Ilda. Nu-l mai tot rugat, domne. Poruncește-i numele majestății sale să vină aici. Știu eu cum să-i vorbesc. Da. Eu sunt Ionescu. Spune. Domnul mareșal a primit un telefon de la palat și a fost convins să se ducă acolo. Bagajele sunt făcute pentru plecare. Bine, ținem în continuare la curent. Ce se întâmplă, Ionescule? Nu se întâmplă nimic deosebit, domnule mareșal. Majestatea sa vă așteaptă. Bine. Trăiești, măria ta. Luați loc.
Nu vă cer explicații. Faptele vorbesc. Fără a mă consulta, ați decis singur continuarea războiului. În pofida faptului că întregul front se prăbușește. Măria ta, nu continuarea războiului, ci obținerea unui moment favorabil, prin luptă, dacă nu se poate altfel, care să ne permită un armistițiu și nu capitulare fără condiții. Bine, dar trupa nu mai vrea să lupte. Tocmai de aceea plec acolo. Dacă am șansa unei singure victorii care să oprească pe ruși, aceștia vor prefera un armistițiu. Am trimis o notă cu amendamentele noastre. Ce amendamente? Măria ta. Nu mai spuneți măria ta. De cum să vă spună? Forma corectă de apelațiune este majestatea voastră. În sfârșit, spuneți cum vreți. Reiau. Nota a fost prezentată azi în Consiliu. Evitarea devastării țării, evitarea dezonoarei armatei române, respectarea administrației românești. Problema Basarabiei și a Bucovinei de Nord să fie rezolvată la sfârșitul războiului. Plata daunelor să nu depășească posibilitățile țării, cam asta ar fi. Mai erau și daunele recuperabile de la nemți. Asta după semnarea păcii, la încheierea conturilor finale. Peste toate, în mod evident, condiția supremă. Nerecunoașterea dictatului de la Viena, implicit, realipirea Transilvaniei de Nord. Credeți că puteți obține toate aceste condiții? Așteptăm un răspuns de la Moscova, prin Stockholm. Pentru asta m-am întors ieri de pe front. Dar în așteptarea răspunsului, trebuie să luptăm. După informațiile mele, în afară de Stockholm s-a mai acționat și în alte direcții. Eu le-am facilitat pe toate, în mod deliberat, fără să întreb de ce ele se duc fără mine. Le-am spus și domnilor Maniu, Brătianu, Titel Petrescu. Încheiați dumneavoastră armistițiul. Nu vă fac nicio opoziție. Din potrivă, vă dau tot concursul. Devin soldat și execut ordinul primit. Luați conducerea. Răspunsul dumnealor a fost întotdeauna negativ. Aș nuanța puțin. Răspunsul lor a fost: Antonescu a vrut țara în război, Antonescu s-o scoată. O scot, dar nu oricum. În niciun caz cu bolșevizarea României. Eu nu dau țara pe mâna rușilor. Chiar credeți că i-ați putea opri pe ruși? Da, avem un astfel de plan. Care, dacă nu se realizează, totul se va transforma într-o catastrofă națională. Trebuie încheiat armisticiu. Vreau garanții. Și dacă nu le voi avea, voi continua lupta alături de trupele germane. Nu sunt de acord cu atitudinea dumneavoastră. Veți cere armisticiul. Imediat. Îmi voi alege singur momentul. Nu trebuie să fiu învățat. Vă rămâne o singură soluție. Demisia. Să-mi dau demisia și să las țara pe mâna unui copil? Niciodată. Acu-i-acu. Taci. Nu mai am țigări. Vă rog să mă scuzați. Dă-mi un pahar cu apă. Nu mai lăsa să câștige timp. Ori, armistițiu acum, ori demisia pe loc. Știți formula? Nu cedați. Duceți-vă ce mai stați. Îmi pare rău că nu vă dați seama de situația în care vă aflați. Nimic nu mă poate convinge să-mi schimb planurile. Voi continua războiul. În această situație mă simt obligat de a ține seama de voința poporului meu. Și voi lua personal măsuri de salvare a țării de la dezastru. Am hotărât să încheiați armistițiul chiar astăzi. Iar dacă refuzați, vă ordon să demisionați. Acum. Nu primesc ordine de la nimeni. Eu sunt cel care hotărăște în țara asta. Atunci sunteți destituit. Majestate, la ordinele dumneavoastră. Executarea. Din un alt ordin sunteți arestați. Ce faci, mă? Un plutonier pune mâna pe conducătorul statului?
Ce-i asta, Sănătescule? Viu la voi ca un om cinstit și mă tratați ca pe un bandit? Ce faceți, mă? Luați mâna de pe domnul mareșal! Am spus? Executarea! Tâlharilor, mâine o să fiți spânzurați cu toții. Vezi cum faci și scoate mașinile andorneștilor din fața palatului. Dublează pretutindeni în gărțile. Păi din escortă găsești un pretext și dezarmează. Hai, executarea. Am înțeles. Să crezi, sunt sigur că se pregătește o lovitură de stat. Mareșalul Mihai Antonescu și alți miniștri au fost chemați acolo. Eu cred că au fost arestați. Ce-ai de când faci? Ce să fac? Mă duc la ambasada germană. Bine, vin și eu. Stai, liniștește-te. Nu te mai agita atâta. Consume aerul. La ora asta trebuia să-l primim pe Clodius. Ce importanță mai are? Vor da alarma și ne vor scoate de aici. Credeți? Nu pot crede că nemții și armata mea mă vor părăsi. Cu deplină încredere în viitorul neamului românesc, să pășim hotărâți pe drumul înfăptuirii României de mâine, a unei românii libere, puternice și fericite. Crezi că ai ieșit bine? Corect, majestate, intră în registră, scoate-mi una bună. Unde e Sănătescu? L-așteaptă. Nu mai duce personal să-i caut pe șefii de partide. De acord. Să mergem. Îmi pare rău, nu i-am găsit pe șefii de partide. Domnule general Sănătescu, n-am ce să face. Te pun în fruntea guvernului. O să ne sfătuim în privința portofoliilor. Maniu, Brătianu, Vitel Petrescu, Pătrășcanu, toți miniștri, fără portofolii. Cum a propus Maniu. Pătrășcanu, putem să lăsăm provizoriu ad interim la justiție. Aldea, la interne. Buzești, ai experiență diplomatică, preie externele. Mai vreau vreo 10 generali. Generalul Mihail, l-am văzut jos în piață, l-am chemat aici. Șef al Marelui Stat Major, ce spui? Da, majestate. Și eu? Baroane, te fac mareșal. Al curții regale. Majestate, la toate ne-am gândit, numai la ce facem cu ea de sus n-am stabilit nimic. Unde-i vădăm? Aici prevăd că situația începe să se complice. Mă gândesc. Trei la ușă cu arma străină. Nu mai putem respira, ne sufocăm. Poftiți. Pe noi degeaba vă supărați. Ordinul e ordin și când vine de la cine vine, nu mai încape tocmeală. O să primiți apă, țigări, hârtie și două scaune. Fii cu ochii în patru, dacă te atacă, trage. Da, un moment. Așteptați, vă rog. Cine e? Ambasada, domnule von Killinger. Von Killinger. Cum? Mareșalul și domnul ministru? Nu se poate. Cine mai e acolo? Fiți calm, domnii. Îi cunosc bine pe români. Asta nu poate fi decât un mic episod de operetă. Viu imediat. Îmbracă-te, Hela. Plecăm. Dar ce s-a întâmplat? De mai bine de 3 ceasuri, Antonescu și câțiva miniștri au fost convocați de rege la palat. Nu este exclus să fie fost arestat. Bine, dar e o simplă supoziție, nu? Și dacă nu e, nu, Hela.
Asta ar fi o nebunie. Nici nu pot pune problema ieșirii României din război în condițiile actuale. Asta pentru noi ar fi un dezastru. Ridic o baricadă. Da, cred că da. Am senzația că toată lumea plăcut să vă dacă m-am prins, nu știu ce cu tine, nu te mai recunosc. O să găsiți voi alt Antonescu, nu? La Berlin avem destui. Dar n-au trecut nici 3 săptămâni de când l-am asigurat pe Führer că în țara asta nu se mișcă nimic fără care să știe. Nu vă supărați, așa sună ordinul. 20 de minute afară, 20 de minute înăuntru. Puteți să luați și scaunele. Ciudat. Până acum n-a reacționat nimeni. Ce credeți? Acum știu ce mă rămâne de făcut. Domnule mareșal, timpul nu-i pierdut. Bate mănușe și le spunem că sunteți de acord. Deși sunt român și eu, spre deosebire de voi, eu vreau să rămân consecvent în onoarea mea de om și de militar. Nu vă supărați, dar trebuie să vă reamintesc că după prima întâlnire cu Hitler a spus e un om mare. După convorbirea din 5 august a spus e un nebun. Vreți să rămâneți alături de un nebun? Am de ales între un nebun și niște lași și trădători. Prefer să rămân de partea primului. Te rog, ia legătura cu palatul și cere imediat audiență la rege. Da, am înțeles. Orice consecințe ar avea pentru noi, trebuie să anunțăm cartierul general al Führerului și pe Friesner pe frontul Moldovei. În ce mă privește? Cu câteva tancuri, o baterie de tunuri și o escadrilă de bombardiere, fac ordine în orașul ăsta. Dar vreau un ordin scris. Cu atât mai mult cu cât eu răspund și de petrolul românesc, care este indispensabil armatei germane. Majestatea sa vă așteaptă. Heil Hitler! Bună seara, domnule ambasador. Cărui fapt îi datorez solicitarea atât de intempestivă a acestei întrevederi? Majestate, ambasada Reichului a fost sezizată de arestarea mareșalului Ion Antonescu și a vicepreședintelui Consiliului de Ministri, domnul Mihai Antonescu. Regret, domnule ambasador, că dați crezare zvonurilor. Majestate, sunt aici pentru a vă întreba, în numele Führerului, a fost arestat mareșalul? Domnule ambasador, în loc de zvonuri, vă recomand să ascultați radioul. La orele 22 se va difuza un comunicat. Să înțeleg că domnul mareșal este bine sănătos? Dacă asta vă liniștește, vă asigur că mareșalul este sănătos. Majestate, mareșalul se află acum în palat? Regret, dar n-aș putea spune unde se află acum mareșalul. Să înțeleg că domnul mareșal și-a dat demisia? Vă rog doar să înțelegeți că la orele 22 se va difuza la radio un comunicat important. Majestate, cred că vă dați seama că nu sunt nici credul și nici idiot. Vreau doar să vă avertizez că în cazul unor defecțiuni din partea palatului, riposta noastră va fi necesară pentru normalizarea situației în România. Domnule ambasador, nu este prudent să proferați amenințări înainte de cunoașterea realităților. Amănuntele diplomatice le veți putea discuta ulterior cu domnul prim-ministru Constantin Sănătescu și cu noul nostru ministru de externe, domnul Mircea Niculescu Buzești. Deci, guvern nou.
fără informarea noastră, ca aliați. Și presupun, contra noastră. Asta se transmit Führerului. Majestate, vă dați seama de ce va urma? Domnule ambasador, vă rog să-i transmiteți Führerului să profite de ocazia pe care îi ofer pentru a-și retrage neîntârziat și fără violență trupele din țară. În felul acesta puteți păstra în poporul român un prieten, ne transformându-l într-un inamic redutabil prin represaliile cu care ne faceți onoarea să ne amenințați. Cu aceasta vă rog să considerați audiența încheiată. Nu prea m-a ajutat. M-ați lăsat singur. Ați fost formidabil, sire. Și iată că făcurăm noi ceea ce a vrut să facă Antonescu. Cum adică? Dar i-am spus lui Hitler că noi ne retragem din război și ei să plece în ordine și fără represare. Doar asta vrea și Antonescu, nu? Majestate, au venit. Sunt la ușă. Pătrășcanu cu încă unul, inginerul Ceaușu. Maniu, Brătianu, Titel Petrescu? Nu i-am găsit, majestate. Am primit o informatică. La Balad ar fi intrat niște reprezentanți ai comuniștilor. Știi ceva? Știu eu mai multe, dar de data asta sunt cam îngrijorat. Și de soarta mareșalului și de-a noastră. Ce ați făcut, majestate? Ne-ați nenorocit. Domnule Pătrășcanu, nu vă înțeleg surescitarea. Dânsul cine e? Iertați-mă, n-am făcut prezentările. Inginerul Ceaușu. Alias Bodnarenco sau Bodnăraș. Fost ofițer, condamnat, dezertor, reîntors de curând din Uniunea Sovietică. Ați uitat, domnule Stârcea, că armata sovietică e la 300 de kilometri de București. Că dumneavoastră aveți nevoie de noi și nu invers. Reprezint Partidul Comunist Român împreună cu domnul Pătrășcanu. Partid care reprezintă într-un fel pe sovietici învingători, chiar dacă nu numără nici măcar 800 de membri. Domnule Pătrășcanu, te felicit cu ocazia cooptării în guvern. Deții portofoliul justiției. Vă mulțumesc pentru încredere, majestate. În această nouă calitate, ce facem cu cei doi prizonieri, care trebuie puși în deplină siguranță? Antonești? Am stabilit că pentru paza lor e nevoie de o gardă. Să nu se întâmple ce s-a întâmplat cu Mussolini, care a fost salvat de nemții lui Scorțeni. Brătianu a spus că nu are oameni pentru așa ceva. Maniu a spus că ne-l dă pe Ilie Lazar, garda lui de corp. Dar acum nu e nici domnul Maniu, nici Ilie Lazar. Oameni avem noi. Luăm asupra noastră această problemă. Odată cu asta vă luați o răspundere morală. Sper că vă dați seama de importanța ei. Nu vă faceți griji. N-aș vrea ca mareșalul să cadă pe mâna sovieticilor. Îi luați acum? Vom veni după ei chiar în noaptea asta. Domnilor, situația e gravă. Dar să nu stârnim panică. Ion Antonescu și majoritatea guvernului au fost arestați. Mă rog, nu mi s-a spus asta, dar se subînțelege. Oricum, trebuie să anunțăm Berlinul. Prisna. Aici Hansen, vezi proaste. Am auzit ceva, vreau precizări, n-avem timp de pierdut. E adevărat că Ion Antonescu a fost arestat? Von Killinger a fost la rege. Acesta a confirmat noul guvern, care dorește să facă armistițiu cu rușii. Nu intenționează însă să lupte împotriva noastră. Așa credeți voi. Aici, pe front, situația este catastrofală. Trebuie să preluați imediat inițiativa. Gândiți-vă. Că întregul grup de armate Ucraina de Sud rămâne fără posibilitate de retragere. Da, dar așteptăm un răspuns de la Führer. Cu cine ați vorbit la Berlin? Gerstenberg a vorbit chiar cu mareșalul Göring, care l-a sfătuit să nu întreprindă nimic și să aștepte ordinele Führerului. Am să vorbesc și eu cu cartierul general. Dar țin să vă atrag atenția că timpul pe care îl pierdeți este categoric irecuperabil. Peste câteva ore situația va fi alta. Mă pierdusem în valul de lume. Auzeam în urma mea hohote. Râdeau toți, cum se râde acolo primăvara. Atențiune!
Lăsați aparatele deschise. Vom transmite un comunicat important către țară. Ce se întâmplă? O întrerupere. E nemaipomenit. Atențiune! Lăsați aparatele deschise. Vom transmite un comunicat important către țară. Români, în ceasul cel mai greu al istoriei noastre, am socotit, în deplină înțelegere cu poporul meu, că nu este decât o singură cale pentru salvarea țării de la o catastrofă totală. Ieșirea noastră din alianța cu puterile Axei și imediata încetare a războiului cu Națiunile Unite. Români, vot pentru a treia oară. Tot ascunsire și nu știu ce lipsește. Eu mă tot gândesc ce l-a făcut pe Pătrășcanu să spună că e amenorăcit. Ce-a vrut să spună cu asta? Le-a dat iarba de sub picioare, sire. Oricum comuniștii își vor revendica paternitatea actului. Chiar dacă nu erau de față. Ei erau pregătiți pentru data de 26, când totul s-ar fi petrecut sub supravegherea lor. N-aș vrea să părăsesc acum Bucureștiul. Trebuie. Țara are nevoie de un rege viu. Dar place să fiu acum pe stradă, cu lumea. Mă tem că strada va trebui să plătească această plăcere. Grăbiți-vă, sire. Intră! Putem intra, majestate? Da, poftim. Spioni, cestele, importări și mețian. Se scoate de la jandarmerie, se aducă imediat aici. Dormă vechi. Și cu Hansen și Gerstenberg, ce facem? Au cerut să fie primiți. Să-i primească Sănătescu. De Hansen îmi pare rău. Gerstenberg. Să-i spui lui Sănătescu să fie ferm și să-i convingă că nu avem nevoie de vărsarea de sânge. Au 3 zile să părăsească țara. Am înțeles. Am primit cea mai grea lovitură. Tot spatele frontului a căzut. Și poate și mai rău. Va porni împotriva noastră. Am cerut germanilor să părăsească țara în 3 zile. Gerstenberg a pretins o escortă care să-i treacă prin punctele noastre de control la ieșirea din București. Și le-ai dat-o? Da, nu știu dacă am făcut bine, dar și-a dat cuvântul de onoare. Gerstenberg și cuvântul de onoare. Țire? Până acum n-au tras în palat, dar de aici înainte ne putem aștepta la orice. Părăsiți palatul. Rămânem noi. Avem 22 de divizii împotriva 60. Herr General. Führerul mă numește comandantul suprem al tuturor operațiunilor din România. Felicitări. E o mare răspundere, dar și o mare onoare. Onoare? Onoarea mea e fidelitatea. Iar fidelitatea mea în acest moment este de a evita căderea armatei germane pe care o conducem într-una din cele mai mari catastrofe ale acestui război. Domnule general, legătura radio cu București a fost întreruptă. Sire, vă vom ține la curent cu tot ce se întâmplă. Credeți că e bine să-l dăm pe mareșal pe mâna comuniștilor ăștia? Domnule general, ești prim-ministru. Vei hotărâ singur ceea ce ai de făcut. M-am gândit și cred că nu este bine ca eu să mă implic în această problemă. Important e să fie într-un loc sigur și secret. Permiteți. Da, dar pe scurt. Comandantul de brigadă SS Hofmeier raportează că întâmpină greutăți în executarea ordinului de a ataca Bucureștiul. Nici nu mă așteptam la alt răspuns. O radiogramă de la București. E de la domnul general Hansen. Nimic nu ne oferă șansa unui succes militar sau politic. În schimb, situația grupului de armate poate deveni chiar periculoasă. Întrebarea este dacă Gerstenberg va acționa înainte ca să primească un răspuns la Führer. Trebuie să facem ceva. 2 telegrame. Flotei a 4-a aeriene. Să nu întreprindă nimic împotriva românilor dacă nu vor fi atacați. Să aștepte noi ordine. Am înțeles. Domnule general? Eu sunt domnule general. Ceaușul. Ah, domnul Bodnăraș. Nu știam ce s-a întâmplat. Am adus de la palat o dubă și un șofer. Suntem gata să-i preluăm. Sunteți înarmați? Bineînțeles, avem revolvere. Dar ar fi bine să ne dați pistoale automate. Cred totuși că domnul mareșal
și prizonierii pe care îi deținem în palat ar fi mai în siguranță într-o unitate militară. Domnule general, glumești. Am venit să preluăm prizonieri așa cum ne-am înțeles. Aș vrea să-mi dați cuvântul de onoare. Avem un loc foarte sigur. Totul a fost pregătit în cele mai mici detalii. Unde sunt? Dă-mi ofițerul de serviciu. Ce faci, omule? Dacă nu știi să umbli cu armă, de ce pui mâna pe ea? Credeți că ne împușcă? Totul e posibil. Dar nu pot crede că armata mă va părăsi. Poftiți afară. Ne împușcați? Nu vă împușcăm. Dacă vă supuneți ordinelor, nu vi se va întâmpla nimic. Urmați-mă. Domnule general. Domnule general. Da, spune. Am primit o notă telefonică de la UKV direct pentru dumneavoastră. Vă rog să mă scuzați. Citește. În legătură cu cererea dumneavoastră, a domnului general Hansen și a generalului Krollmann, ordinul Führerului rămâne în vigoare. Deci la Rastenburg am învins punctul de vedere al lui Gestenberg. Un aviator. Câte ceas? 5, domnule general. Eu sunt. Alo, Băneasa. Aici postul de observație Otopen 2. O coloană germană puternică în armată se îndreaptă spre București. General, am ordin să nu las pe nimeni să intre în oraș. Domnule locotenent, dumneata ești nebun? Nu vezi ce am înapoi a mea? Dați barigada la parte. Hai, Ionică, hai că se apropie.
Domnule Maniu, majestatea sa a părăsit palatul în jurul orei 2. Ați fost căutați toată după amiaza de ieri. Mă mir. Mă mir, domnule general. Ieri la ora 14 am comunicat domnului Niculescu Buzești că aștept vești în strada Splaiu Unirii numărul 4. Tot acolo am fost găsit și de domnul Iorgu Ghica, trimis de majestatea sa, care mi-a comunicat arestarea domnului mareșal și a câtorva miniștri. S-a fixat o întâlnire pentru astăzi de dimineață la ora 5 și iată-mă. Dar nu aceasta este chestiunea, domnule general. Am aflat că ați predat unor neisprăviți pe mareșalul Antonescu, care se afla sub onesta custodie a majestății sale și care nu face obiectul unei asemenea proceduri inadvertente. L-am predat unei echipe trimise de Pătrășcanu, ca să fie ținut sub supraveghere. Mi-a fost teamă să-l țin aici. În seif s-ar fi sufocat. Da. Ați făcut o gravă eroare, domnule general. Regiunea petrolieră se află practic în mâinile noastre. La Ploiești, rafineriile se află sub controlul armatei române. În acest moment se dă atacul decisiv asupra comandamentului aviației germane, unul din ultimele puncte de rezistență din capitală. General, armata sovietică, printr-o înaintare prea rapidă, s-a depărtat de fronturile de asigurare, ceea ce a obligat la o oprire temporară. Românii se retrag în dezordine. Divizii întregi sunt luate în prizonierat de sovietici. Noi am început executarea planului de retragere. Până la căderea nopții, toate marile unități sunt în mișcare. Se mai sfârșește ziua asta.
exact cum s-a prevăzut. Majoritatea celor 92 de puncte de rezistență germane au fost anihilate. Numărul prizonierilor se ridică la mii de subofițeri și ofițeri. Majoritatea aerodromurilor de pe care puteau decola bombardierele germane sunt acum în mâinile noastre. Ce propune comandamentul militar al capitalei? Domnule general, pe cât se poate fără vărsare de sânge. Dar asta depinde și de von Killinger. Führerul a ordonat distrugerea Bucureștiului și iată ce a ieșit. Domnilor, în zadar l-așteptăm pe Gerstenberg. Nu m-aș mina să fi căzut prizonier. Dacă îmi permiteți, aș aminti că v-ați dat asigurarea armatei române că nu veți trece la ostilități. Dacă ne-am fi retras în ordine cum ne-au propus... Ei nu mi-au spus la palat că Antonescu e viu și nevătămat și l-au arestat. Noi avem o onoare, domnilor. Și acum vă rog să mă lăsați singur. Domnilor, trebuie să luăm legătura cu Friesner. Domnule Pătrășcanu, ca președinte al Comisiei de Armistițiu și ministru al Justiției, trebuie să vegheați asupra legalității fiecărui articol al armistițiului pe care îl veți semna la Moscova. Siren, legea învinsului nu se potrivește niciodată cu legea învingătorului. Nu accept să aveți acolo mentalitatea de învinși. Să nu se uite tot ceea ce am făcut noi și că am fost singurii care ne-am curățat țara de nemți. 20 de divizii germane au căzut datorită acțiunii noastre. Acestea sunt realități care trebuie să ni se recunoască. Dacă îmi permiteți, maestate, chiar și rușii au recunoscut că, în ciuda alertei în care intraseră serviciile de spionaj hitleriste, pe plan politic și militar, ele n-au reușit să afle nimic despre lovitura noastră de stat. Am acționat în disperare de cauză. Și n-a fost chiar o nenorocire, cum ați spus dumneavoastră în seara zilei de 22, domnule Pătrășcanu. Mâna providenței. De mâna stângă a providenței, sire. Sper că nu vă deranjează acest mic detaliu. Apreciez umorul. Detest însă însușirea meritelor altora. Mă refer în primul rând la armata română. Domnilor, să nu uitați că acolo unde vă duceți, angajați România, Dumnezeu știe pentru câte decenii. Sire, să nu uităm de acțiunile armatei roșii în Moldova. În mod sigur și lucrul ăsta însemna salvarea noastră. Armata roșie de care vorbiți, domnule Pătrășcanu, a luat peste 100.000 de prizonieri români după 23 august. Vă conjur să uitați culoarea politică pe care o reprezentați. Altfel suntem pierduți. Sire, înainte de a fi comunist, sunt român. Credeți batalioane române că poate arde cu frunte și rom. Așteaptă și frații cu inima la trecător. Așteaptă-i sfânta, așteaptă și frații cu inima la trecător. Înainte, înainte, cu sabia mână, pocarul de peste zdrobi. Să trece ca patii de negre, abia rupă-n Europa-n către comandamentul armatei a patra. Faceți toate diligențele pe lângă mareșalul Tolbuhin privind dispariția generalului Avramescu, comandantul armatei și a șefului său de stat major. Dacă aceștia au fost reținuți de sovietici,
atrageți atenția că orice învinuire aduce ofițerilor români intră numai în competența armatei române. Regretăm retragerea armatei române din Budapest. Armata română își va face datoria până la capăt alături de trupele aliate. Venit la majestatea voastră pentru a afla ce ați hotărât în privința celor discutate seara. L-am chemat pe generalul Rădescu și am expus situația. Am și început consultările. Aceasta nu este suficient. Chiar azi, până la ora 6, trebuie anunțată demisia guvernului și numele celui însărcinat cu formarea noului cabinet. Nu am terminat consultările. E o imposibilitate materială într-un timp atât de scurt. Vă rog să nu vă amestecați! Eu nu discut cu domnul Vișoianu. Eu discut cu majestatea sa. Vreau răspunsul majestății voastre. Trebuie să mă mai consult. Eu vreau răspunsul imediat. Sunteți de acord? Da. Voi anunța demisia guvernului Rădescu până la ora 6. Noi vrem un guvern în care să avem încredere și noi și majestatea voastră. Cu titlu sugestiv eu aș propune pe Petru Groza. Guvernul pe care îl reprezint m-a însărcinat să vă comunic că are încredere în Petru Groza. Reprezentanților Angliei și Americii nu le-am spus nimic, iar majestății voastre vă spun cu titlu de recomandație din partea guvernului meu. De partea majestății voastre este suveranitatea, iar de partea noastră este morala. Am reținut tot ce ați spus. Dar... Era să uit. Acum 2 zile, generalul Rădescu și-a permis să scoate din armată 10 generali, care erau contra lui. Cerem anularea acestei hotărâri. Vreau răspunsul majestății voastre. Am să iau legătura cu cei competenți. Vreau răspunsul imediat. Va fi făcut. Asta e tot. За смелые действия, проявленные в решающем повороте румынской политики, отказ от сотрудничества с гитлеровской Германией и присоединение к объединенным нациям в момент, когда еще не было ясно поражение Германии, Его Величество Михай I, король Румынии, награждается орденом Победы. Председатель Верховного Совета Союза СССР Михаил Калинин, 8 июля 1945 года.
Vedeți că n-a fost atât de greu, majestate. Cum a ajuns să stea alături de Stalin, George Eisenhower și Tito? Domnule Groza, acțiunea asta a fost la dispoziția tovarășului Stalin, nu numai România, căci Bulgaria, Iugoslavia, Ungaria, Cehoslovacia. Niciun mareșal sovietic n-a fost în stare să-i dea o asemenea victorie. Ai dreptate, la asta nu m-am gândit. Între tovarășe Voitinovici. Ia loc. Tovarășa Paucăr și tovarășul Teohari Georgescu vreau să te cunoască. Și eu. La recomandarea tovarășului Pădrășcanu. Vei fi președintele Tribunalului Poporului și vei judeca pe Antonescu și grupul său. Înțelegi, tovarășe, ce răspundere se revine? Aveți, tovarăși, ceva de întrebat? Ești mason? Nu sunt tovarășa Paucăr, vă dau cuvântul meu de onoare. Știm că te învârți într-un cerc de scriitori în care majoritatea sunt masoni. Câți ani ai? 28 de ani. Te simți capabil să îndeplinești această funcție? Vă mulțumesc pentru încredere și nu o să vă dezamăgesc. De ce accepți? Ca penalist am ferma convingere că în materie de politică există o răspundere colectivă și una individuală. În ceea ce îl privește pe Antonescu, nu am niciun fel de dubiu că a fost un paranoic, un om avid de putere, un dictator fascist. Tovarăși, vă mulțumesc. Discuțiile pe care le-am purtat cu dumneavoastră, domnule general, în subsolul Ministerului de Interne și aici, în clădirea tribunalului, acum în miez de noapte, au ca scop, sunteți convins de asta, lămurirea mea despre modul cum au decurs evenimentele. Da. Ce doriți să aflați, domnule judecător? Prima dumneavoastră întâlnire cu Hitler. Da mussten also erst deutsche Truppen Paris besetzen, damit Rumänien den Weg zu uns findet. Deci a trebuit ca trupele germane să cucerească Parisul pentru ca România să găsească drumul spre noi? Am venit, domnule ministru, cu speranța că există și din partea dumneavoastră o dorință de cooperare. Bin gekommen, Herr Minister, mit der Hoffnung, dass auch Ihrerseits der Wunsch einer Zusammenarbeit existiert. Wenn einige rumänische Politiker, und ich bin davon überzeugt, dass Sie wissen, wen ich meine, die Geschichte ignorieren, so steht Ihnen als Offizier dies nicht zu. Ich glaube, dass Sie wissen, dass 1878 Fürst Karl und Rumänien von der Landkarte gewischt worden wären, von ihrem großen Verbündeten Russland. Und wer ist ihnen dann zu Hilfe gekommen? England etwa? Oder Frankreich? Die selbst ihre Schulkinder davon zu überzeugen suchten, dass auch sie einen Anteil an dieser traditionellen Freundschaft zu tragen hätten. Mit der Hilfe Deutschlands habt ihr überlebt, und durch den Berliner Frieden haben die Rumänen die Dobrusche als Entschädigung für den Verlust Bessarabiens erhalten und ihre Unabhängigkeit gerettet, die sie sich, was schon wahr ist, auf den Schlachtfeldern erkämpft haben. Krupp ist derjenige, der ihnen das Messer gab, das uns Bukarest 1916 in den Rücken stieß. Und ich möchte abschließend noch einen Wunsch formulieren. Und zwar, dass die Bleuhelm-Bomber, die sie von England erhielten, unseren gemeinsamen Zwecken dienen. Vreți să ne faceți să golim cupa umilinței până la drojdie? Wir trinken diesen Pokal seit 20 Jahren. Der Führer erwartet Sie. Führerul vă așteaptă. Herr General, domnule general, ich rate Ihnen, das Problem Transsilvanien nicht zu berühren. Noch nicht. Încă nu. Și ați respectat sfatul? După o obositoare discuție despre München,
și despre întâlnirea cu aliații, i-am spus: ministrul dumneavoastră de externe m-a sfătuit să nu amintesc de frontiere. Prefer să vă fac această declarație chiar de la începutul raporturilor noastre. Principalele obiective ale politicii mele vor fi reîntoarcerea la patria mamă a Basarabiei, Bucovinei și Transilvaniei. Keine Grenze Europas ist ewig. Erst nach dem Krieg wird eine endgültige Entscheidung getroffen. Și care a fost concluzia acestei prime întâlniri? In Zukunft wird meine ganze Außenpolitik bezüglich Rumänien auf Hochachtung und auf der Freundschaft, durch die ich mich mit Ihnen verbinden möchte, beruhen. Ich vertraue Ihnen, vertrauen Sie mir. Față de legiune, Hitler v-a dat câștig de cauză și a sacrificat fanaticii în favoarea tehnicienilor. Totuși, a existat vreun moment în care acest dictator a încercat să vă impună măsuri politice? Nu vreți să înțelegeți că relațiile noastre erau cu totul de altă natură? Odată mi l-a reclamat pe domnul Mihai Antonescu că încearcă să ia legătura cu adversarii. Era adevărat, dar am tăiat scurt discuția afirmând că îmi cunosc mai bine colaboratorii. Dar de domnul Maniu, de opoziție... Ich versichere Ihnen, Herr General, dass das Reich über ausreichende Mittel verfügt, dass sich das bestehende Gleichgewicht nicht zu unseren Ungunsten verschiebt. În cazul în care Germania reușește să meargă doar la egalitate cu forțele mereu crescânde ale inamicului, nu se va putea spera decât un meci nul și nu o victorie. În această situație, ca aliat al dumneavoastră, va trebui să luăm parte și noi la acest compromis. Wir bleiben bei unserem unerschütterlichen Glauben an den Endsieg. Sie sprachen über ein Unentschieden. Heute handelt es sich aber um einen Ausscheidungswettbewerb, um Ihre sportliche Terminologie zu benutzen. Wir spielen jetzt das Halbfinale. Entweder werden wir die Vereinigten Staaten und die Sowjets ausschließen, oder Sie werden das Finale des Weltwettbewerbs spielen. Der Krieg hat mit begrenzten Zielen begonnen. Heute aber sind seine Ziele unbegrenzt. Sie sagten, dass das Ziel des Krieges, den Rumänien führt, vom Ziel Deutschlands verschieden sei. Was meinen Sie damit? Poporul român aprobă războiul împotriva Rusiei sovietice. Chiar opoziția s-a bucurat de eliberarea Basarabiei și a Bucovinei. Dar după ea, campania dincolo de aceste limite nu are sens. Warum unterstützen Sie Maniu's Bewegung? Er versucht fortwährend, den Durchhaltewillen der Heimatfront zu schwächen. Până ce România nu-și va elibera toate teritoriile care au fost răpite, eu nu am autoritatea morală de a proceda altfel. Rumänien kann nur an der Seite Deutschlands die russische Gefahr bändigen. Dacă ați fi rămas alături de Stalin, cum ați început în Polonia, numai un nebun sau un oportunist v-ar fi făcut politica dumneavoastră în România. Und trotzdem haben Sie sich dem Drei-Mächte-Pakt angeschlossen. In einer Zeit, in der der Russland-Konflikt noch nicht beschlossen war. Cine vă spune că în acel moment nu eram și eu un oportunist? În ziua aceea am înțeles că Germania a pierdut războiul. Trebuia să ne concentrăm forțele, să nu-l pierdem pe al nostru. Vi s-a propus să faceți armistițiu? Domnii Maniu, Mihalache, Brătianu și toți oamenii politici care veneau atunci îmi cereau să fac eu armistițiul. Am spus, nu pot să fac armistițiul. Eu sunt soldat, eu nu pot să întorc armele împotriva celor alături de care am luptat. Faceți-l dumneavoastră, vă dau tot concursul, luați conducerea. Răspunsul dumnealor a fost negativ. Aveați intenția să cereți acordul germanilor? În seara lui 22 august, am discutat cu ministrul german Clodius de față cu domnul general Pantazi și am spus că trebuie să ies din război. Armistițiul era consecința înfrângerii pe front, evitarea unei catastrofe. A mai existat cineva care a avut un rol de intermediar între dumneavoastră și alți politicieni pentru încheierea armistițiului? Da. Eu i-am dictat domnului Cristescu, șeful serviciului secret, textual. Domnul mareșal Antonescu vă oferă conducerea statului pentru a încheia imediat armistițiul. Vă solicită un răspuns categoric, înscris. Mesajul era adresat unui mare om politic. Omul era domnul Iuliu Maniu. Era Maniu,
iar eu i-l-am transmis prin curier. Acuzat Cristescu, nu v-am dat cuvântul. Să fie invitat martorul lui Maniu. Cu toții ne-am rugat la Dumnezeu ca cerul să se lumineze în Franța. Și ruga ne-a fost împlinită. Acum e rândul nostru, domnule mareșal, și trebuie să acționăm. Pentru mine, eșecul german în Franța este un motiv pentru a continua lupta. Pentru dumneavoastră, dimpotrivă, e un motiv să capitulăm în fața rușilor. Dumnezeu știe cine este mai germanofil dintre noi doi. Am fost întotdeauna alături de dumneavoastră în momentele cele mai grele pentru țară. Dar acum de ce nu vreți să înțelegeți momentul istoric pe care îl trăim, domnule mareșal? Nu vor supraviețui decât toți aceia care se vor despărți de Reich la momentul potrivit. Poate că Hitler avea dreptate, aș face mai bine dacă v-aș împușca. Care este cel mai mare dușman al nostru, domnule Maniu? Germanul sau rusul? Nemții au pierdut războiul, domnule mareșal. Trebuie să trecem de partea aliaților, așa cum au încercat ungurii în martie și o fac finlandezii acum. Ați investit prea mult în această alianță. Nu aveți obligații decât față de poporul român, domnule mareșal. Eu sunt un războinic, domnule Maniu. Și războiul se duce numai împotriva inamicului. Misiunea României a fost de a apăra civilizația la frontiera din răsărit. Îndeplinindu-și această misiune cu credință, își justifică existența. Este adevărat sau nu? Misiunea noastră este de a asigura viitorul unei țări mici, domnule. Dar nu în orice condiții. Chiar dacă va pierde războiul, Germania se va ridica din nou. Și asta cu ajutorul Europei. Pentru că ea, domnule Maniu, este singura țară care poate opri tăvălugul rusesc. Nu de Reich trebuie să ne speriam noi, domnule Maniu. Pentru ei nici nu contăm. De ruși? De ruși pentru că ei își vor continua expansiunea, indiferent sub ce formă, panslavism sau comunism. Am intrat în luptă. Nu voi învinge, voi fi învins. Dar nu vreau să fiu un laș și un trădător. Asta pentru istorie, domnule Maniu. În această situație nu-mi rămâne decât să vă deplâng soarta, domnule mareșal. Și voi încerca să-mi salvez țara. Domnule Maniu, dacă rușii ne vor ocupa, eu voi fi împușcat primul. Cu atât mai rău pentru mine. Dumneavoastră veți fi al doilea. Cu atât mai rău pentru dumneavoastră. Dar persoanele noastre nu contează, domnule Maniu. Contează doar ceea ce ele reprezintă. Suntem români și la un moment dat o părere politică diferă între noi. Însă nu urmează pentru aceasta ca noi să devenim dușmani. În special eu, de când s-a făcut România mare, am fost de părere că fiecare român trebuie tratat cu cinste. Fie că este adversar politic, ori ba. Domnule Maniu, v-am înregistrat jurământul la prima depoziție. Răspundeți numai la întrebările mele. V-a spus acuzatul Ion Antonescu că nu poate să se întoarcă împotriva celor alături de care a luptat? Da. Un punct de vedere foarte frumos, dar nu politic. Nu se poate ca un om de stat să spună: am dus țara la prăpăd, dar mi-am salvat onoarea. V-ați interesat care au fost cauzele care au determinat arestarea sa pe 23 august? Desigur. Însă singura persoană care putea să-mi dea informații autentice era majestatea sa, regele Mihai I. Ori în dimineața de 24 august, când eu am sosit la palat, majestatea sa plecase. Înainte de rebeliunea legionară, ați fost la Hitler.
A fost o vizită de rutină sau cu un scop precis? Hitler, după mine, era expresia disperării unui popor. În pofida aparențelor contrare, el nu era decât un parvenit care se grăbea. Totuși a realizat în 5 ani ceea ce Bismarck nu reușise în 20. Hitler a comis numeroase greșeli, ca și crime, cea mai gravă fiind demolarea a tot ceea ce a reușit să facă. Am fost primit la Berchtesgaden, o vilă în munți la granița cu Austria. Ființa care, la întâlnirea precedentă, mă obligase la o prudență extremă, devenise un personaj aproape senin. Es ist sicher, das 20. Jahrhundert wird für Europa eine wichtigere Epoche darstellen als die Renaissance oder der Untergang des Römischen Reiches. Der moderne Revolutionär muss nichts Fanatisches in sich haben. Seine Rolle ist die eines Pfadfinders und nicht die eines Agitators. Și ce veți face cu fanaticii? Căci va fi greu să constituiți o mișcare novatoare în rândurile acestora. Wir müssen sie ausmerzen ohne Zurückhalten. Es gibt in jeder Bewegung fanatische Kämpfer, die glauben, dass wenn sie alles zerstören, sie ihre Mission als Revolutionäre erfüllen. Diese sind gefährlicher als Reaktionäre. Nicht Brutus musste töten, um dein Reich zu retten, sondern Trotzki. So habe ich zwischen Wehrmacht und SA gewählt und habe Röhm geopfert, weil er sich weigerte. Die Revolution muss nicht zerstören. Der Fanatiker, der sein höchstes Ziel erreicht hat, die Macht, wird die Situation ausnutzen, um sich an den Institutionen zu rächen, die er während seiner Oppositionszeit kritisiert hat. Er ist ein Zerstörer. Der Revolutionär, der an die Macht kommt, muss als Regierungschef die Lebensbedingungen verbessern und das Funktionieren der existierenden Institutionen sichern. Der Nationalsozialismus hat die Kompetenz der Funktionäre und der Karriereoffiziere anerkannt. Diese Zusammenarbeit zwischen dem ideologischen Dynamismus und der technischen Neutralität des Staatsapparats hat das Gelingen garantiert. Eu, ca soldat, pot crede în reorganizare, dar niciodată în revoluție. Iertați-mi pesimismul în materie ideologică, dar eu mă îndoiesc că un sistem politic poate să rezolve problemele grave ridicate de nevoile unui popor. Pentru mine, singurul lucru indispensabil în viața unui popor este instrumentul care garantează ordinea, securitatea și liniștea. Das ist die Definition des Polizeistaats. Dacă vreți, dar poliția și armata trebuie să fie destul de puternice pentru a impune ordinea, indiferent de mijloace. Ordinea care este minimum necesar pentru munca unui popor. Problemele care se ridică după acest minim pot fi rezolvate de tehnicieni competenți. Am găsit întotdeauna absurdă practica politică prin care se impune unui departament șeful unui grup parlamentar sau un demagog în locul persoanelor competente. Das demokratische Regime ist auf Inkompetenz gebaut. Es ist fatal, dass der Demagoge davon profitiert, dass der Wähler, also die ignorante Masse, alles bestimmt. Es gibt Individuen, die an eine beständige Revolution glauben. Diese müssen daran gehindert werden, Schlimmes zu tun. Es sind die Gefährlichsten. Sunt extrem de mulțumit să vă aud spunând acestea. Când am plecat din București, am spus unui colaborator al meu că vin la dumneavoastră să arbitrați conflictul ce l-am cu legiunea. Mi-a spus, vreți să obțineți dreptatea din partea papei pentru o dispută cu clerul catolic. Das Schicksal der Ketzer ist schlimmer als das der Zäsur. Aber ein Staat ohne eine ideologische Bewegung ist ein Staat ohne Seele. Der Mensch, der seinen Kommandoposten verliert, beweist, dass er nicht weiß, die Maschinenpistole zu nutzen. Der Diktator des 20. Jahrhunderts kann nicht entmachtet werden. Wenn er fällt, heißt das, er habe Selbstmord begangen. Da, Hitler a avut dreptate. În secolul mitralierei, dacă un dictator cade, înseamnă că el s-a sinucis.
Vreți să spuneți că Hitler a fost un om deosebit? Hitler a fost produsul specific al votului universal, al democrației constituționale. Oricât de paradoxal vi s-ar părea, Hitler a câștigat lupta politică în alegeri electorale de ortodoxie democratică necontestată. Această reușită se datora calităților sale naturale. Și el știa asta. Dar despre tovarășul Stalin, ce părere aveți? Eu am să vă citesc ce mi-a spus Hitler despre conducătorul sovietic. Stalin, în limba rusă, înseamnă om de oțel. Își părăsește numele pentru o poreclă. De ce? Fiind conducătorul unui popor subjugat, își dădea ca și triburile de indieni din America o poreclă demnă de admirație. El conduce Rusia prin teroare preventivă. Frica trebuie să fie singurul mijloc de a stăpâni hoarnele slave, a spus Hitler. Eu v-am întrebat care e părerea dumneavoastră. Nu, n-am terminat ce mi-a spus Hitler. Stalin a omorât 10 milioane de ruși. Noi trebuie să suprimăm 20 de milioane, ca măsură preventivă pentru a salva Europa de invazia slavă. Astfel îndepărtăm pericolul rusesc pentru 100 de ani. Este o măsură chirurgicală necesară pentru a salva lumea veche. Am încheiat. Repet. Care e părerea dumneavoastră? Da, acesta este unul din motivele pentru care am pierdut războiul în Rusia. Avea acuzatul Ion Antonescu o echipă politică sau vreun partid? După știrea mea, nu. Ceea ce mă miră foarte mult și nu găsesc explicație nici astăzi, este de ce domnul Mareșal a cerut colaborarea domnului Horia Sima și a legionarilor, ale căror vederi nu coincideau cu vederile domniei sale. De ce nu s-a adresat de la început PNC-ului sau liberalilor, pentru a forma o echipă corespunzătoare intereselor țării? Domnia sa nu aproba politica germanofilă dusă de legionari. Când domnul Mareșal și-a schimbat părerea, drumurile noastre s-au despărțit. Și alte partide au făcut carteluri cu legionarii. Da, și al nostru. Am făcut cu legionarii o înțelegere, dar nu politică, nu de guvernare, nici măcar de opoziție, ci o înțelegere momentană pentru o tactică anume împotriva absolutismului regelui Carol al II-lea. Prin necesitatea unei ordini de stat, avea dreptul acuzatul Ion Antonescu să reprime mișcarea legionară? Eu nu sunt chemat aici ca expert, ci ca martor. Nu sunteți un expert, dar ca om politic de extremă importanță, credeți că a fost justificată reprimarea legionară făcută de Ion Antonescu? Pot să-mi exprim doar o părere. Când membrii legionari din guvern au trecut la mijloace fizice de revoltă împotriva chiar a guvernului din care făceau ei parte, era evident că mareșalul trebuia să facă ordine. Asta este atât de apropiat de mintea omului încât nu mai poate fi discutat. Nu socotește domnul martor că acel cartel care a luat naștere în 1937 între o grupare cu caracter terorist și un partid politic a fost primul act de promovare al acestei grupări care a dus la evenimentele din 1940? Nu apreciați că această alianță a promovat mișcarea legionară și a făcut din ea o forță publică? Nu cred. Acest pact de neagresiune electorală, semnat și de alte partide, urmărea două lucruri. Să scoată la suprafață acele forțe care atunci lucrau subteran. Deci să ne cunoaștem, să ne măsurăm ideile și pe urmă să vedem ce spune opinia publică românească. Ați realizat acest al doilea scop? Da. Legionarii au ieșit la suprafață mai cu seamă prin atitudinea luată față de guvernul Antonescu. Când un om politic face această experiență pe spinarea țării, ar trebui să se mai gândească și la suferința care decurge pentru țară.
Eu m-am convins că nicio experiență nu e mai periculoasă pentru țară ca o guvernare dictatorială. Ați spus că nu puteți confirma faptul că adevărații reprezentanței coloanei a cincea germane au fost legionari. Dar puteți nega? Dacă nu cunosc un lucru, nu-l pot nici confirma, nici infirma. Domnul Maniu a primit după 23 august pe legionari în partidul său? Am discutat problema legionară cu domnii Brătianu, Pătrășcanu și Titel Petrescu. Și am căzut de acord că cererea legionarilor de a acționa ca partid nu poate fi admisă. Și că mișcarea legionară trebuie desființată. Dar legionarii care nu s-au făcut vinovați de violențe și abuzuri, dacă se leapădă de ideologia lor, pot fi primiți în partidele democratice existente. De altfel, majoritatea au fost primiți în rândurile Partidului Comunist. Care le-a dat și locuri în conducere. Eu sunt reprezentantul unui partid muncitoresc care a avut de suferit de pe urma mișcării legionare. În numele Partidului Comunist, protestez împotriva insultei pe care martorul a adus-o acestui partid. Eu nu reproșez Partidului Comunist acest lucru. Și nu am acuzat pe nimeni. Eu am restabilit doar faptele. Domnul Iuliu Maniu a afirmat astăzi aici că domnia sa numele Partidului Național Țărănesc și domnul Dinu Brătianu numele Partidului Liberal au indicat pe acuzatul Ion Antonescu ca fiind persoana care trebuie să încheie armistițiu, întrucât domnul Antonescu este singurul care avea autoritatea morală pentru aceasta și se bucura de sprijinul armatei. Crede martorul că poporul este de acord cu această părere? Am spus că avea autoritatea morală, că avea puterea de stat, deci era indicat să facă această acțiune. Dar nu am spus că era singurul. Vreau să ne spună, domnul martor, ce părere are de politica adusă de guvernul Antonescu în cei 4 ani de guvernare? Voi fi foarte scurt. Nu mă îndoiesc că domnul mareșal a avut cele mai bune intenții. Ele însă au rămas infructuoase din următoarele motive. 1. Pentru că a făcut o politică alături de Germania care lovea în tradițiile și aspirațiile noastre. 2. Fiindcă avea o guvernare dictatorială. Și 3. Pentru că a permis ca Germania să pătrundă în armată și în viața noastră economică. Încolo intențiile nu le contest. În concluzie, politica adusă a fost antipopulară. Antipopulară înseamnă împotriva poporului. Eu am spus altceva. Am spus că a lucrat fără asentimentul poporului. Este unul și același lucru. Este o mare deosebire. Nu vreau să-mi fie răstălmăcite cuvintele, nici în favoarea mea, nici altuia. Limba mea este în legătură cu creierul meu. Știu ce spun și pentru ce spun. Acuzatul Ion Antonescu susține că pe 4 sau 5 septembrie 1940 v-a propus să participați la guvernare. Inexact. Nu mi s-a cerut acest lucru niciodată. Și oricum n-aș fi primit. Acuzat Ion Antonescu, aveți cuvântul. Am fost chemat la palat de regele Carol al II-lea pe data de 4 septembrie 1940, orele 12. Am primit un mandat să fac un guvern de uniune națională. Toți, de la domnul Dinu Brătianu, George Brătianu, domnul Cuza și domnul Iuliu Maniu, toți au spus, nu discutăm, vrem abdicarea regelui. După abdicare i-am spus domnului Maniu, domnule Maniu, rolul meu ar trebui să se termine aici. Eu n-am partid, n-am partizan politici. Ați vrut abdicarea, luați conducerea statului.
Ne-a spus, nu putem să o luăm. Tot dumneata trebuie să o faci. Eu pe domnul mareșal nu l-am văzut nici pe 4, nici pe 6, doar pe 16 septembrie, când formase guvernul și făcuse înțelegerea cu legionarii. A făcut totul fără să mă întreb. E ultima noastră întâlnire. Aveți să-mi puneți vreo întrebare? Domnule judecător, ce se știe de moartea lui Hitler? Am auzit atâtea versiuni. Versiunea sovietică confirmă faptul că s-a sinucis în bunkerul din Berlin, împreună cu Eva Braun și un câine lup. Apoi au turnat benzină peste ei și le-au dat foc. Trupele sovietice victorioase luptau la câteva sute de metri. Cam asta e. Oricum a avut noroc. Normal, trebuia judecat ca cel mai criminal dintre criminalii de război. Wir kämpfen für die europäische Zivilisation. Und ich beglückwünsche Sie, den Sinn unseres Kampfes als erster ausgedrückt zu haben und am besten. Sie nannt ihn Heiligen Krieg, unseren Kreuzzug gegen den Bolschewismus. Wir kämpfen heute, wie es unsere Vorfahren gegen Attila und gegen den Islam getan haben, so wie die legendäre Figur des großen Fürsten Stefan, der Europa gegen den asiatischen Überfall verteidigte, der vom Papst den Titel eines Athleten Jesu Christi erhielt. Ich ernenne Sie heute zum Kavalier des Eisernen Kreuzes und übergebe Ihnen den höchsten deutschen Orden. Cel mai înalt ordin german. Sie sind der erste Fremde, der ihn trägt. Sunteți primul străin care îl poartă. În ziua aceea, Hitler mi-a vorbit pentru prima dată despre războiul total, care nu mai era o luptă a armatelor, ci a popoarelor. Vorbea de victoria totală, un adevărat legământ al violenței. M-am îngrozit. Din informațiile pe care le deținem cu ocazia acestei decorări, ați fost de acord cu deportarea evreilor din România, dincolo de Nistru. Nu este exact. Nu am deportat niciun evreu din România. Am fost de acord cu acei evrei care s-au găsit în Basarabia și Bucovina la intrarea trupelor române în aceste teritorii. 90% din aceștia nu știau o boabă românește. Majoritatea a fost adusă să înlocuiască populația română, deportată de Stalin în Siberia. Acuzat Ion Antonescu, aveți ultimul cuvânt. În testamentul meu politic, dacă voi mai avea timp să-l scriu, voi spune: popor român, sunt mândru că am făcut parte dintr-o nație cu dublă ascendență, romană și dacă. Am luptat în două războaie pentru gloria ta. Sunt fericit să cobor cu câteva clipe mai devreme lângă martirii tăi. Toți au luptat pentru dreptatea ta. Unii dintre foștii mei colaboratori au căutat să se desolidarizeze de mine. Eu nu mă voi desolidariza de greșelile lor. Las țării tot ce a fost bun în guvernarea mea. Tot ce a fost rău, iau asupra mea, în afară de crimă. Dacă aș fi fost învingător, aș fi avut statui în fiecare oraș al României. Cer să fiu condamnat la moarte și refuz dinainte orice grăziere. Am terminat. Dar înainte de a încheia, parafrazând pe Scipio Africanul, generalul roman mort în exil, vreau să spun poporului român: ție, popor ingrat, nu-ți va rămâne nici cenușa mea. Curtea se retrage pentru deliberare.
Azi, 17 mai 1946, Tribunalul Poporului, în numele legii, hotărăște. Condamnă pe acuzatul Ion Antonescu, fost conducător al statului, împreună cu Mihai Antonescu, Constantin Vasiliu, Gheorghe Alexianu, Eugen Cristescu, Radu Leca și Constantin Pantazi, vinovați pentru crima de dezastrul țării și crime de război, să sufere pedeapsa cu moartea, în conformitate cu articolul 101 din Codul Penal. L-am luat să ți-l las ție. L-am purtat prin toate închisorile. Acolo, în Rusia, mi-am dat seama că erai și tu închis acolo. Da. Te-am auzit ușind. Să ai grijă de sănătatea ta, Rica. Să te duci la Bistrița, la mănăstire. Măicuțele vor avea grijă de tine. Domnule Mareșal, câte cărămizi în zidurile astea, atâția ochi sunt pe noi. V-am avertizat, v-am rugat frumos. Mai tușești? Puțin, aproape deloc. Rica, când se va termina totul, aș vrea să mă duceți și să mă îngropați în satul meu, Iancu Nou, lângă Străbuni. Altceva nu-mi doresc. Păi, tu, numele lui Dumnezeu, Ionele, nu vorbi așa. Eu nu mi-am pierdut speranțele în tine. Toți așteaptă grațierea ta. Și să putrezesc într-o închisoare comunistă? Nu, prefer glonțul. Ionele, viața, bunul Dumnezeu. Rica, viața nu merită trăită decât în demnitate, atât cât poți fi de folos alor tăi. Nouă împrejurările și oamenii nu ne-au îngăduit să facem binele pe care împreună am dorit cu atâta pasiune să-l facem țării noastre. Timpul s-a terminat. Cred că înțelegeți nedumerirea mea. Voi l-ați dat rușilor pe Mareșal, deși cu acest lucru eu n-am fost de acord. Aceștia vi l-au dat înapoi și ați făcut un proces cum ați vrut voi. Iar acum vreți ca eu să resping cererea de grațiere. Sire, îmi pare rău, nu noi vrem asta, ci Moscova. Atunci de ce nu l-au împușcat acolo? Kremlinul vrea să păstreze aparențele statului de drept. Avem sentința poporului. Sentința cui? Să zicem, sire, a completului de judecată care a pronunțat-o. Să zicem? Ciudată formă de exprimare pentru un om al legii. Să zicem, deci, că nici mie mi s-a luat încă dreptul de a-l grația, deși el nu mi-a cerut-o. Mama mareșalului însă mi-a trimis o scrisoare extrem de patetică. Sire, nu-l mai poate salva nimeni. S-a avut în vedere și această poziție a tronului. Ar urma un val de manifestații care va repudia gestul făcându-vă complice cu dușmanii poporului. Vor fi grave tulburări. Poporul o vrea, o cere, sire. Și poporul sunteți voi. Da, sire. Și dacă se va comite o greșeală pe care istoria o va judeca și se va întoarce împotriva mea? Sire, comuniștii au o vorbă. E preferabil să greșești chiar și în fața istoriei, la oaltă cu partidul tău, decât să ai dreptate de unul singur împotriva lui. În ce te privește acum, poate accepti această situație. Dar dacă într-o zi vei fi nevoit să ai dreptatea dumitale, iar ei o alta, pe-a lor, atunci? Atunci, sire, credeți că va mai avea cine să dea un asemenea decret de grațiere?
Înțeleg, sire, că sunteți de acord. Da. Pot să emit un decret în numele majestății voastre? Da. Te-a făcut praf, Mădălina. Hai, gata, servizi voi. Da. Da. Bună. Ia uite-l pe Pătrășcanu, mersi. Ce-i, domnule ministru? Ce-i atât de urgent? Îmi cer scuze, vă deranjez. Domnule prim-ministru, am fost la rege. E de acord cu propunerea noastră de respingerea grațierii grupului celor patru, dar n-a vrut să-i scălească. E șmecher. Nu vrea ca istoria să-l judece. Ai hârtia la dumneata? Da. Zici că a fost de acord? Categoric. Am și marturi. Atunci să mă judece istoria pe mine. Mama, te rog, nu plânge. Nu plânge. Te rog. Mama, eu mă duc liniștit și împăcat. Ca unul care știe că și-a făcut datoria față de țara sa. Mă știi de mic, am fost dârz, hotărât, poate absurd uneori. Dar am luptat pentru demnitate și pentru onoare, ceea ce națiunea noastră are cel mai puțin. În două războaie l-am cunoscut pe român mai bine decât pe mine. N-am vrut să accept trădarea. Și voi rămâne un exemplu pe care istoria noastră l-a dat foarte rar. Îmi pasă mie de istorie, băiatul mamă, meu. Mamă, te rog. Și eu, viață, mamă. Eu cred că există un Dumnezeu care să-ți facă și ție dreptate. Mamă, Dumnezeu nu poate face dreptate, mamă. El însuși fiind dreptatea și credința veșnică. Dreptatea pe pământ este privilegiul puterii. Cum spunea Hitler, dacă un dictator al secolului 20 cade, înseamnă că el s-a sinucis. Eu nu am știut, mamă, să-mi duc rolul meu de dictator până la capăt. Doamne! Acum nu-mi rămâne decât să-mi duc destinul cu demnitate până la capăt. Timpul s-a terminat. Peste 50 de ani, peste 100 de ani voi fi mai puternic ca exemplu. Vreau să am această satisfacție în ultima clipă a vieții mele. Spune-i regelui că îi mulțumesc că mi-a dat ocazia să mor ca un erou. Mai dat-o, mami. Dacă te-am supărat vreodată în viață, iartă-mă, mamă. Du-te. Ne vom revedea. Bunul Dumnezeu să aibă grijă de tine și de bătrânețile tale. Mihai I-ul, prin grația lui Dumnezeu și voința națională, rege al României, la toți de față și viitor sănătate. Asupra raportului ministrului nostru de justiție am decretat și decretăm. Articolul 1. Comutăm în muncă silnică pe viață pedeapsa cu moartea la care Constantin Pantazi, Radu Leca și Eugen Cristescu au fost condamnați prin sentința din 20 mai 1946 a Tribunalului Poporului, dată în București la 1 iunie 1946. Ministru al Justiției, Lucrețiu Pătrășcanu. Tensiune! Stai! Dumnezeu!
Dumnezeu să te ierte și să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului. Amin. Dumnezeu să te ierte, să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Dumnezeu să te ierte, să te dezlege în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Părinte, iartă-mă. Nu merit să primesc Sfânta Împărtășanie. Ei trebuie să mă ierte, pentru că mor din cauza mea. Dumnezeu să vă ierte, domnule mareșal. Având în vedere ordinul 53.875 din 1 iunie 1946 al domnului ministru Lucrețiu Pătrășcanu, prin care ni se face cunoscut că majestatea sa regele a respins cererile de grațiere făcute de Ion Antonescu, Mihai Antonescu, Constantin Vasiliu și Gheorghe Alexeanu, condamnați la moarte prin hotărârea din 17 mai 1946 a Tribunalului Poporului, ne ordonă să ne conformăm normelor din regulament în executarea pedepsei cu moartea. Conform articolului 18, regulamentul 12-1942, ar trebui să vă legăm la ochi și de stâlp. Aveți ceva de spus? Aș dori să fiu legat la ochi cu propriul meu fular. Noastră? Nu. Noastră? Nu. Aș fi fost învingător, aș fi avut statui în fiecare oraș al României. Cer să fiu condamnat la moarte și refuz dinainte orice grațiere. În felul acesta voi fi sigur că voi muri pe pământul patriei. În schimb, voi, ceilalți, nu veți fi siguri dacă veți mai fi aici atunci când veți fi morți. Majestate, a sunat Negel de la București. Domnul doctor Petru Groza vă roagă să veniți de urgență la București. Probleme de familie. De familie? Poate e vorba de căsătorii. Da, asta trebuie să fie. Bine, Mircea. Mâine la ora 7 plecarea. Și transmiți că la 10 aștept la Chiselev. Probabil că și-a dat totuși consimțământul la cererea mea. Majestate.
Am venit să discutăm despre un divorț amiabil. Nu am înțeles. Despre ce divorț este vorba? Sire, trebuie să înțelegeți că astăzi în Europa o monarhie nu poate decât să încurce procesul de democratizare și modernizare a țării. În ciuda tinereții voastre, nu se poate să nu fiți de acord că România a pornit pe o cale în care nu există întoarcere. Dar ca să fiu mai clar, vă rugăm să-i scăliți acest document. Acesta este un act de abdicare, care nu vine din dorința mea sau a poporului român. Și este un abuz pe care încercați să mi-l impuneți. Nu voi steli niciodată un astfel de document. Numai poporul român, printr-un referendum, mă poate determina la un astfel de gest. Încercarea dumneavoastră încalcă Constituția și nu respectă Parlamentul României, singurul care poate confirma o hotărâre luată de popor. Parlamentul României a fost convocat astăzi după amiază. Avem și invitații. De la Academia Română, Uniunea Scriitorilor. Dacă e nevoie, scoatem poporul în stradă. Până la ora 3 vom fi aici. Dacă mai puneți în balanță și ce 1000 de studenți arestați, cred că ar fi mai înțelept din partea măriei voastre să-i scăliți. O simplă formalitate. Dacă vreți, puteți să plecați din țară. Aveți 4 zile. Dumneavoastră nu înțelegeți că acest gest nu mi-l poate cere decât țara. Țara a fost învățată să vă iubească. Acum o să învățăm să ne iubească pe noi. Mă retrag pentru a mă sfătui cu regina mamă. Aveți 5 minute. Majestate, toate firele de telefon au fost tăiate. Gărzile au fost arestate și înlocuite. Se petrece ceva. Mi-au cerut abdicarea. Da, poate să fie. Domnilor, înseamnă că nu mai este nimic de făcut. În fața șantajului voi semna. Cu condiția angajamentului pe care vi l-ați luat. Plecarea din țară cu o parte din suita mea. Ia pune-ți mâna aici. Un revolver? N-am vrut să mi se întâmple și mie ce i s-a întâmplat lui Antonescu. Doamnă, hai. Majestate. Să nu plângi, mamă. Prima oară am plecat în exil din Grecia cu tatăl meu. A doua oară singură, gonită de carot. Acum cu tine. Dumnezeu va fi cu noi, mamă. Ce? Ce? Romaniu, vedeți cu el. În picioare, mă! Mă n-auzi! E reci, adu sacul. Am înțeles. Domnule Mariu, dacă rușii ne vor ocupa, eu voi fi împușcat primul. Cu atât mai rău pentru mine. Dumneavoastră veți fi al doilea. Cu atât mai rău pentru dumneavoastră. Dar persoanele noastre, domnule Mariu,
Nu contează. Contează doar ceea ce ele reprezintă. Credeai că nu mai vezi lumina zilei, a? E, uite că o vezi. De când ziceai că nu te-au scos ăștia în curte? De 5 luni. Oh. Cu mine ai baftă, bă. A zis Sfântul Gheorghe. Ziua ta, nenorocitule. Băi, pierde la mine. Ții capul în pământ. Nu scoți o vorbă. Nu faci un semn? Un sunet să-n aud. Labele la spate și uiți în pământ. Hai, mișcă! Ce-i că ești, bă, scriitor? Ha? Ce, bă, scriitor de vagoane? Ce ai scris tu, bă? Ia, luminează-mă și pe mine. Cetățene gardian, am scris cartea Mării Negre. Ei, bravo, bravo! N-am ce zice. Și-am mai scris o enigmă și un miracol. Popor român. Ce enigmă, mă? Ce, noi suntem o enigmă? Futu-ți enigma, mătii. Ce zici tu, mă, în cartea aia, a? Eu, cetățene gardiană, am scris că adevărul va rămâne. Oricare va fi soarta celor care l-au sărit. Ce faci, mă? Unde uiți? Mă! Unde uiți, mă? Pământ. Pământul tău e în cer, mă, futu-s cerul, mătii, să-ți spun. Pământul tău e la fereastra aia, mă, futu-s fereastra, mătii. Profit de bunătatea mea ca să iei legătura cu dușmanul de casă, a? Treci, mă, înapoi în celulă. Mișcă-te, mă, în celulă, futu-s celula, mătii. Gura, mătii, de nenorocit. Bă, eu am aici 80 de miniștri și 20 de papiști așa. Măi, eu îți dau câte un șoc pentru fiecare ministru. Scoate că te învăț eu. Și câte un pumn, scoate-mă! Pentru fiecare papistaș. Ține-mă! Treci în celul. Treci că te învăț eu de acum. Da-mă! Da-mă! Ține-mă! Da-mă! Ce-i cu tine, bă, scriitorul? Ce mai ai merit-o? Ha? Băi, să nu te joci cu mine, bă. Bă, să nu faci asta, auzi? Bă, eu am copii, bă. Bă, nu te juca cu mine. Ăsta mi-a merit-o. L-am scos în curte să ia niște aer, pe ziua lui. Și aer tare l-a lăsat inima. Mă duc să aduc doctorul. Să constate. Ia spune, cum se mai comportă pacientul tău, Pantiușa? La care din ei vă referiți tu, al secretar general? La Pătrășcanu? Da. Ne, scrie el, dar rupe. Știți ce am aflat? Când am fost noi atunci să-l săltăm, de-a cerut el să vadă pe cineva din CCU, când l-a trimis de-asta pe toată și Ioșca să-l convingă să ne urmeze. Eh, până ne-am întors noi să-l luăm, ne-a declarat nevastă-sa. A ars filă cu filă tot manuscrisul cărții lui despre 23 august. De mine nu zice nimic? Ba, zice, cum să nu zică, că să vă vadă, că să-l primiți, că numai dumneavoastră. Dar ce, mă, cu mine ai mișculat-o, ce-am mișculat atunci, ce să-mi explice mie? Explica tribunalului. Acum vreau aureolă de martir. Auzi? Ia găsește tu o soluție pentru executarea sentinței, dar fără tam-tam, fără bairam, fără... Legea și-a spus cuvântul. Aplicarea ei e o datorie de onoare. Hai, mă, vezi tu, ai experiență. Siof, pariatche.
Hai. Unde mă duci cu Antiușa? Da-ți umblă, la plimbare. Nu mai scos niciodată pe aici. Umblă mai repede, că răsărit soarele. Hai, domnule, umblă o dată. De a fi comunist, sunt român. Unde iarba se împletește călătoresc.